Bună seara și bine ați revenit la profesor. Probabil mi-e de matematică la geometrie. La geometrie. Hai. Erori de la. Te-a sunat acum. Am văzut cum a sunat, de aia și venit și da. Acum, am dat drumul. Pentru o duc acasă, de pomin. Sărată. Din pomintul, zici, pomintul chiar. Da, da, da. Păi, să stea să urmească rețele de acasă. Asta de acasă. Da, de acasă și dacă vedeți ceva, ne sunați. Adică... Da, e direct, da? Da. E direct, da. Da, nu ce vreau să stăm acasă, ce să le expunem așa la asta. Deci tema pentru acasă. Tema pentru acasă. Clasa 8. Geometrie. Da. Bun, poți mai. Așa, exercițiu 7, pagina 117. Deci exercițiu 7, pagina 117. 117. Poți. Desenați o prismă patrulateră regulată A, B, C, D, E, F, G, H. Deci, e vorba de desenat. Desenat. Așa. O prismă. O prismă. Patrulateră regulată. Patrulateră. Regulată. Regulată. Da, și de ce... Oazele prismei. Ea vin da, de ce, de a prin. Nu. E. E, E, G, H. E, E, G, H. Indicați. Indicați. Oazele prismei. Așa. Mai întâi să o desenăm și pe discutăm pe ea, da? Faptul că este patru latere, atenție. Faptul că e patru latere, are câte laturi baza? Când zicem triunghiul are trei, patru latere are patru. Da. Da. Deci patru latere înseamnă patru, da, patru laturi. Laturi. Adică e vorba de jos, în partea de jos, baza este un poligon cu patru laturi. Dacă spune și regulată, înseamnă că patru patrulaterul ăsta este un pătrat. Da? Deci, cuplând acest patrulater și regulat, deci înseamnă pătrat. Da? Cu baza un pătrat. Ei, hai să-l desenăm. Vă spuneam și aseară că în geometria în spațiu, pătratul nu-l desenăm așa. Cum știți voi, pătratul, ce era pătrat, Alex, ce este un pătrat? Patru laterul, care are toate laturile rame și un unghi. Un unghi drept. Adică toate unghiurile sunt de trei, să spun ce era, da? Deci pătratul, ca definiție, era rombul unui drept, așa sunt. E bine, ce proprietăți are un pătrat? Hai să discutăm despre pătrat. Cam care sunt proprietățile? Că diagonalele se... Zi, hai. Diagonalele se întâmplă. Hai să ne ducem. Diagonalele într-un pătrat. Deci, vedeți, eu, fiindcă aici am în exprimare patru latere regulate, am spus că e vorba de un pătrat și am vrea să găsesc o serie de proprietăți la pătrat. Deci, pătrat am spus că este rombul unui drept. Altfel, în timp spus, are toate laturile egale și unul e din nou ligate. Toate din nou ligate. Dacă unul, apoi toate sunt. Ai spus despre
chiar și ce cu proprietăți. Deci toate naturile sunt egale. Despre diagonale, să spun ceva, Adi. Vreau să zic că diagonalele se înjumătățesc. Se înjumătățesc, sigur că da. Dar de unde încep să se înjumătățească? De la ce figură? Unde mai avem noi De la dreptunghi. Și la dreptunghi. La... Altă figură unde diagonalele se înjumătățesc. Paralelogram. Deci de la paralelogram începând, diagonalele se înjumătățesc. Ce e la paralelogram, Alex? Paralelogramul ce este? Paralelogramul este patrulaterul care are laturile opuse, paralele două câte două. Deci, laturile opuse, atâta ce sunt astea. Deci nu înseamnă că sunt noțiuni care nu s-au predat. Deci eu ce, de fapt, acum este recapitularea în trecut, da? Da. Deci paralelogramul este figura, este patrulaterul care are laturile opuse, paralele două câte două. Deci, iată A, B, C, D. Spune definiția. Ce am desenat acum, că am și uitat. Paralelogram. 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 Ce proprietăți am spus că are paralelogramul? Diagonalele se... Mai din definiția. Definiția. Din definiție, paralelogramul este acel paralelogram care laturile opuse sunt paralele două câte două. Adică cine are? Care două câte două? A, B cu de C. Deci A, B. A, B paralel cu de C. Și tot și, și... Și A, D cu B, C. A, D cu? Cu B, C. Cu B, C. Da. Deci când se paralelogram, când am scris guri, când am scris gura și am spus paralelogram, imediat în mintea mea apare definiția. Că este patru latere cu două laturi paralele, cu care laturi paralele două câte două. Asta e. Deci paralele două câte două, adică ăstea două și ăstea două. Asta e definiția. Și noi am făcut, am trecut definiții echivalente. Adică definiții care echivalează cu asta. Da? Definiții echivalente. Chiar să le notăm așa. Asta e definiția, să o definim. Și acum zicem definiții echivalente. Un. O definiție echivalentă cu proprietatea asta, că diagonalele, că laturile opuse sunt paralele de opte două. Cine și-o mai amintește? O definiție echivalentă. Numai două laturi sunt opuse, dar adăugăm un loc din paralelismul celălalt, numai două laturi sunt paralele. Și în loc să adăugăm și celelalte două sunt paralele, spunem celelalte, acele două paralele sunt și congruente. Deci, două laturi opuse paralele și congruente. Deci, în loc să spun că celelalte sunt paralele, adaug și întâlnesc încă o condiție, o locuiesc pe asta, așa. Ce voi spune? Că A, B paralelă cu DC și A, B congruentă cu BC. Asta. A, B congruentă cu BC. A, B congruentă cu DC, da? Da. DC. Deci, vezi? În loc să mai dau paralelismul și cele de-a doua perii de laturi, înlocuiesc cu asta. Sunt și congruente. O altă definiție echivalentă. Unu. Sigur că puteam să le dau cu astea două paralele și congruente. Nu e congruent cu BC sau DC? Cum? Cu BC în loc de... Cu DC. A, B, cu... Cu BC congruent. Păi nu cu BC, cu latura opusă, cu DC. Deci A, B, cu DC, poți. Deci A, B, cu DC. Da? Deci am... Atenție, Alex. Am zis așa. Definiția, când am deschis gura și am zis paralelogram, imediat apare
idei, anche laturile opuse, laturile opuse. Sunt paralele de o câte două. Adică este două și celălalt de două. În această definiție, vezi? M-am uitat în altă parte și am înțeles greșit. Bine. Acum zic definiții echivalente, adică definiții care înlocuiesc pe asta. Adică o locuiesc. Pot să o iau, o luăm pe asta de bază, asta a doua. Echivalentul cu asta, da? Da. E una și aceeași situația. Dacă în loc de definiția de bază folosesc pe asta. Ce spune? AB paralel cu DC și tot AB e congruent cu DC. Vezi? Am înlocuit paralelismul și l-am cerut să fie congruente. Acum, mai puteam da în locul acesteia, alte două laturi? AD. AD și? BC. Adică în locul ăstea paralele. Și congruente. Deci în loc să spunem ăsta, sau, hai să spunem sau, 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 varianta cealaltă, celorlalte două laturi. AD paralel cu BC. AD paralel cu BC. BC. Și AD congruente cu BC. AD congruente cu? BC. BC. Și bine când zicem congruentate, punem în segmente, da? Așa. Mulțumesc. Bun. Insist. Deci când am deschis gura să am spus programul, imediat apare mintea mea, laturile opuse, paralele, două câte două, da? Și acum, definiții echivalente. Adică, numai două paralele și cerem să fie și congruente. Și este de parcă aș fi zis definiția clasică. 2. O altă care e echivalentă. O altă. Alex? Nu știu dacă e corect, nu cred. Dacă tu dai verdictul că nu-i corect, atunci nu mai spui. Mă gândeam la AC cu DB, da? AC cu DB. Apropo de asta, AC și DB, ce putem spune de asta? Ce sunt acestea? AC și DB. Cum se numesc? Diagonale. Diagonale. Și ce știi despre diagonale? Se înjumătățesc. A, stai mă. Diagonale se înjumătățesc. Asta e propoziția pe care o așteptam la voi. Deci, AC intersecțiază pe BD și obține punctul O. Și acest punct O nu e oricum. Situația este el are calitatea de a fi la mijloc atâta vrea că e așa nu de bine. De bine. Deci o să spunem că au voi congruent cu AC, așa încât, așa încât, A, O, congruent cu AC, congruent cu AC, A, O, cu AC. Și B, O, cu de O. Și B, O, și B, O, congruent cu AC. Unde? Da? Vedeți? Am găsit o altă proprietate. O altă echivalentă. Unghiurile opuse sunt congruente. Două câte două. Asta e. Deci unghiul ăsta e congruent cu ăsta. Și celălalt unghi și, adică neapărat, ne legăm și de celălalt care e congruent cu. Da? Deci unghiurile opuse sunt congruente două de două. Trei, da? Trei, să zicem. Măsura unghiului B. Așa, măsura unghiului B. Vorbește tu. Măsura unghiului B plus măsura unghiului D. Bine, măsura unghiului B congruent cu măsura unghiului D. Așa să spunem. Deci măsura, nu spunem congruent, măsura unghiului B egală la congruență, vorbim trei liniuțe. Dar dacă ne gândim la măsură, măsură, adică are aceeași măsură. Măsura lui B. Egal cu măsura lui D. D. Și măsura unui A. Și, de asta e, pun și de sub. Și măsura unui
Erau patrulice. Din acum să ce? Aceste două lovesc definiția. Adică dacă vreodată într-un parogram am dat cum eu văd sunt congruente două câte două, ar fi figura și parogramă. Două laturi alăturate sunt suplimentare. Nu, două laturi existențe, no. Laturile pot să fie suplimentare. Cine? Unghiile. Ai. Deci unghiile alăturate oricărei laturi, adică unghiul ăsta, al laturii AB. Cine sunt unghiurile alăturate lui AB? E unghiul de aici, AU și B. Și suma lor fac 180 de grade. La fel, lui BC, unghiul ăsta de aici cu ăsta fac 180 de grade. La fel, lui DC, da? Și respectiv lui AB. Deci, unghiurile alăturate oricărei laturi sunt suplimentare. Să scriem și chestia asta, da? 4. Unghiurile alăturate, scrieți-mi cuvinte, unghiurile alăturate oricărei laturi, sunt suplimentare. Ia să vedem mai parte. Mai era așa cincea. Definiție de proprietăți sau proprietate. Laturile opuse sunt congruente două câte două. Și am înlocuit astfel paralelismul cu congruența laturilor opuse. Deci dacă se întâmplă ca AB să fie cât de ce și BC cât AD, figura da. Deci notăm și asta, 4, laturile opuse sunt congruente două câte două. Adică eu cum ar spune acolo, matematic, să zic așa, AB a fost 4 parte, nu? Da. Și 5, să zicem, 5. Cum am spus că zicem? Că AB congruente de ce? AB congruente cu DC și respectiv și deci mutante să se întâmple și AD congruente cu DC. AD congruente cu BC. BC. Alex, repetă-le încă o dată. Care e definiția parogramului? Parogramul este... Fără să te uiți pe caiet, adică încearcă așa liber, dacă am înțeles din ce am vorbit noi până acum. Paralelogramul are laturile paralele două câte două. Deci paralelogramul este patrulaterul, ce are laturile opuse? Două câte două. Cum? Patrulaterul opuse? Păi, le are opuse două câte două? Le are opuse două câte două, dar ce e important? Congruente. Congruente, așa, dar definiția este laturile opuse fiind paralele două de două. Deci laturile opuse paralele două de două. Asta e definiția clasică. Deci când am spus parogram, în mintea mea a apărut repede ideea că laturile opuse sunt paralele două de două. Și care sunt definițiile echivalente? Adică... Diagonalele se înjumătățesc. Două laturi sunt paralele și congruente două câte două. Nu două câte două, îți spui prea mult. Numai două paralele și congruente și suficient. Deci numai două paralele și congruente și suficient. Apoi. Unghiurile opuse sunt congruente două câte două. Așa e important, băi, două câte două. Da. Adică numai două opuse congruente și două câte două, trebuie să spunem, da. Și unghiurile alăturate oricărei laturi sunt suplimentare. Așa. Și dacă, două laturi să fie congruente, două câte două. Dacă două laturi sunt... Nu dacă. O altă proprietate echivalentă este asta, că laturile opuse sunt congruente. Congruente două câte două, important, adică astea două și alea două. Cum am zis la paralelism, spunem acum la congruență. Zile și tu, Alex, o dată. La capătate. Zi definiția, în dată așa.
Paralelogramul are laturile opuse, două câte două. Paralele. Două câte păi două. Păi e două, mă. Laturile opuse, paralele două. Păi are un latur opuse, două câte două, și patru plate are laturile opuse. Dar ele în ce calitate s-a văzut? Paralele două câte două. Apoi. Diagonalele se înjumătățesc. Da. Platurile congruente sunt două câte două. Cum? Planurile congruente? Nu, laturile. Laturile. Congruente, două câte două. Sau? Știi ce se face? Acasă, când ne uitați pe microfon online și veți vedea lecția asta, repeta, să puneți bine, să repete, zic, 70 de ore. Adică, ce v-am dat înapoi, dar hai să îți spun și o dată, hai să îți spun o dată, profund la ei. Da? Deci învățați să urmăriți și voi lecțiile. Așa cum sunt mii și mii de copii care, după ce am indicat lecția, o urmăresc și le pot să rețină foarte bine, faceți voi asta acasă. Bun. Paralelogramul, da? Când am zis paralelogram, am înțeles o serie de lucruri. Acum, dreptunghiul. Ce este dreptunghiul? Este paralelogramul cu un om drept. Asta este. Deci dreptunghiul înseamnă paralelogram acela care are singurul drept. Dar dacă are unul drept, cum și ăsta era unul drept. Ăsta, deci toate sunt unghiurile congruente două câte două. Așadar, uitați, ăsta este dreptunghiul. Da? Dreptunghiul. A, B, C, D. Este fostul paralelogram care are acum un unghi de 90 de grade. Da? Fostul paralelogram care are un unghi de 90 de grade. Asta este... ce mi-a spus că este? Dreptunghiul. Dreptunghiul, corect. Dreptunghiul este, cum spuneam, paralelogramul cu unghi drept. Asta înseamnă că preia... El preia toate proprietățile. Da? Preia toate proprietățile care le-a dat la paralelogram. Da? Ne spune cineva ceva, toate ce... Nu un mesaj. Spune ce ne mulțumim este. Bună ziua! Ia să vedem. Sunt cu ochii pe dumneavoastră. Mă bucur mult. Nu știu cine este. Da, dacă e cu ochii pe zi, ne bucurăm. Stai. Da? Deci ăsta este... cred că Mihai l-a dus acasă și se uite la lecție să nu mă cumva să greșim. Asta, plănesc. N-am fost asta. Da. Miruna, Miruna. Bravo, Miruna, mă bucur. Ei, deci A, B, C, D, este un dreptunghi, da. El preia toate proprietățile, că zice, este paralelogramul dinainte, dar are în plus un drept. Adică ce proprietăți le preia? Că diagonalele sunt congruente, nu, sunt jumătăți. Sunt jumătăți, este corect. Diagonalele sunt jumătăți, sunt private. Apoi, ce are mai private dinainte? Două laturi sunt paralele și congruente, două câte două. Apoi? Unghiurile opuse sunt congruente. Sunt, câte 90 și 90, e fost un paralelogram, da? Vezi? Și unghiurile alăturate de laturi sunt suplimentare. Da. 90 cu 90 fac 180. Deci toate proprietățile sunt preluate, în plus apare ceva. Cine știe ce apare în plus? Sigur, vă spuneam unghiurile, unul din orice carte, ca să se definiția. Uitați-vă la diagonale de aici, ca lungime. Ele sunt congruente, sunt egale la lungime? Nu. Dar în... Sunt. Deci nou, notați observații. Observații nou, noutatea clară. Care e noutatea? Că diagonalele în dreptunghi sunt egale. Asta e.
diagonalele între punct sunt egale și subliniem asta. Diagonal. Deci toate, toate răsăriei sunt preluate. Deci toate, absolut toate. Dar noutate în plus apare acest lucru că diagonalele sunt de aceeași lungime sau sunt complete. Hai să vedem ce ar însemna pătratul acum. Nu, pe loc, hai să vedem rombul. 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 Știți cum arată un rom? E un paralelogram cu două laturi alăturate egale. Asta e. Deci paralelogramul cu două laturi vecine, complete. Așa să-l facem și noi. Deci putem face un paralelogram. Nu? Uite așa îl facem noi. Și cu două laturi vecine, congruente. Cu două laturi vecine, congruente. El de regulă se face invers în picioare, așa, nu? Cel mai des să vedeți așa. Parcă ar fi două triunghiuri isoscele puse cap în cap. Da? Ducem diagonala asta așa frumos. Se înjumătățesc timpul sub paralelogram și iată că am găsit, am desenat felul ăsta rombul. Da? Deci ori așa o desenăm, cu două laturi vecine complete, A, B, C, D, ăsta este romb, romb, da? Sau aici, forma asta. Ce noutate are rombul? Toate sunt preluate dinainte, la paralelogram. Deci toate cele 5 care vedem acolo sunt preluate și are în plus ceva. Oare ce? Oare ce are locul în plus? Diagonalele sunt bisectoarele unghiurilor. Sigur că diagonalele sunt bisectoarele unghiurilor și încă ceva pus în diagonalele. Perpendiculare între ele. Perpendiculare. Atât între ele e un adaus. Deci nou la rom, nou. Noutatea e ceva în plus de față de paralelogram. Deci diagonalele, ce am spus, fac Alex, diagonalele? Nu, înțeles. Acum am pus scatenația și acum ce zis Alex. Nu, ne-ai înțeles. El spune că diagonalele sunt bisectoarele unghiurilor. Deci asta, diagonală, împarte unghiul ăsta în două. Și la fel și pe unghiul ăsta. La fel și cealaltă bisectoare, împarte unghiul ăsta în două. Da? Diagonale sunt bisectoare. Noutate. De când în paralelogram aici, oare este adevărat că și în paralelogram e adevărat că chestia asta? Poate n-am spus-o. Oare într-adevăr diagonala împarte unghiul ăsta în două? Ce zici? Ar trebui să vedem, să demonstrăm. Adică unghiul ăsta de aici, unul, și cu vecinul său, doi, să fie congruente. Ce părere ai tu? Sunt ele congruente? Într-un paralelogram, ia să facem și mai lung, așa, pentru ca să... Acolo s-ar putea să nu fie foarte lung. Da, diagonalul meu și despre perpendiculare, ca să zicem. A, păi da, la rom, nu? Dar la... A paralelogram, ca să putem spune că e bisectoare. Adică putem spune că unghiul de aici, ăsta de aici, ăsta de aici, are ăsta de aici, doi, are este cu cine? Cu ăsta de aici, congruent. Asta, ăsta două fiind paralele, nu? Cel nu pot să spun doi. Și despre asta de aici, unghiul ăsta... Păi unul. E unul are? Ce motiv ai tu să spui că ăsta e congruent cu ăsta? Ai un motiv? Ai putea? Păi triunghiurile D, A, O și C, O, B sunt opuse la vârf. D, A, O și C, O, B, unghiurile astea sunt opuse la vârf. Nu triunghiurile sunt opuse, unghiurile. Unghiurile sunt opuse la vârf. Aici, da, de acord. D, O, E, C, O, B.
De o cu o be, da. Și ce be cu... Ce be congruent cu AD. Ce be cu AD. Da. Deci rezultă că măsura unghiului de egală cu măsura unghiului CBO. Așa. Ca fiind altele interne. În care, vă dată cu unghiul care? Unghiul ADO. ADO. ADO, adică ăsta de aici, da? Da, cu CBO. Să-i pun 3. Cu CBO. Ca fiind altele interne. Ca fiind alterne interne, cine se paralele, cine se canta? Paralele se canta în DB. Da. Paralele AD. Corect. Cu B. De ce? Da. Deci AD și BC și se canta asta. Deci, da. Da. Și atunci vrei de aici ca și măsura unui. De la oi, sigur, sigur. Dar nu puteți să spui din alt motiv, adică. Vă să fiind paralele și asta se cantă, atunci unul cu unul. Da? Fără să iei mâna din unului, fără să pierzi timpul, fără să discutăm. Bun, dar eu nu merg cu mâna ta, pentru că ai vrut să dovedești că trebuie să concurente, ca să ajungi la faptul că unul ăsta e cât ăsta, lucru care era mult mai evident, mult mai rapid. Da? Bun. Reluăm. Întrebarea este, într-un paralelogram diagonale sunt bisectoare? Nu. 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 Nu mai în rumpă. Nu mai în rumpă. Deci noutate este asta, că diagonalele sunt bisectoare și încă ceva diagonale nu sunt. Perpendiculare. Perpendiculare. Deci ai notat asta? Nou. Nou. Da, diagonalele sunt bisectoare și diagonalele sunt perpendiculare. Bun. Noi de la ce am plecat? De la poziție simplu paralelogram. Nu, am plecat la faptul că ai spus tu problema. Să desenăm o prismă patrulateră regulată. Da. Și eu am spus așa. Patrulateră înseamnă patru laturi. Iar fiindcă e vorba de patrulateră acela regulată, e vorba de pătrat. Da. Pătrat. Și am văzut că desenăm ca un paralelogram. E de asta. Ca un rom, mai precis. În spațiu, pentru a crea imaginea corectă, vom desena ca un rom. Iată, chiar așa cum vedeți aici. Da? O să... Da? Dacă vreți să ștergi, ștergi. Asta, da. Așa, așa. Și în afară de figura de aici, să lăsăm asta. Așa. Perfect. Deci după ce am desenat baza în rom, este pătratul de fapt în mintea noastră. Dar o reprezentăm așa pentru a crea imaginea corectă. Aici, asta nu se va vedea. No. Uitați ce facem. Facem punctat. O să facem punctarea. Și acum duc perpendiculare pe plan. Hai, deci perpendiculare pe plan, adică niște drepte. Paralel cu marginea foii, da? Ducem această perpendiculară. Ducem acum paralelă la asta. Deci din clipa care am dus-o una. Dar mă duc paralel. Da? Iată, mă duc și pe cealaltă. Paralelă cu acestea. Noi avem numai de desenat, așa este? Da. Și, în sfârșit, și pe cealaltă. Acum, ochiul spune
că o parte din ele nu se împărțe. Din până la asta îi spate. N-am ce-i face. O tot punctată. Asta din prim plan se vede la mine, dar asta o las așa. Asta o las așa. Aia se vede iar și cealaltă. Și asta se vede, da? Da. Bun. Dar asta nu se vede. Punctat. Punctat. E latura care e apă dracului, dar sub e dincolo de planul. Și n-am cum să o văd. Nici pe asta nu o văd. Dar nu chiar asta o văd, o văd. Aia? Asta o văd. Aia de sus o mai degrabă. Bun. Și am notat aici A, B, C, D. A, B, C, D. Acum e momentul important pentru a reuși prisma perfect. Când nu ducem o paralelă la AP. Da? Ca să facem aici un dreptunghi. Ia uite, hai. Deci m-am uitat la AP și am dus paralelă. Am să duc un pic mai jos ca să încapă bine. Deci, o paralelă. Da, șterg deasupra. Și partea asta altă. Pe urmă, duc paralelă la BC. Deci, paralelă la BC. Iată. Am dus paralelă la BC. Și duc acum paralel la DC. La DC. Adică așa. Paralel la DC. Și o paralelă la... O paralelă la D. Și o paralelă la D. Și iată figura care a apărut, astfel să zic prismă, patru latere, regulate, baza fiind un... Dreptunghi. Dreptunghi. Dar pentru reprezentarea în spațiu am acceptat forma de rom. Că dacă eu făceam așa, ia uitați-vă și voi. Să vedeți ce imagine mi se crea aminte. Venea să plâng de vedere. Că nimic nu venea. Deci dacă aș fi creat așa. Deci o fac în varianta în care ați fi încercat să faci acasă. După care, duc pe asta paralelă, pasta paralelă, și pasta de aici paralelă, trebuie să fac cum vezi de asta. Nu se vede nimic. Vezi? De ce sunt nevoie să-l gândesc dat într-un colț? Da? Sub formă de rom. Atunci imaginea e perfectă. Da? Imaginea este perfectă și ceea ce am acum este un... O prismă. O prismă. A, B, C, D. F, nu? Da. F, G, H. A, B, C, D, F, G, H. Zi-mi în legătură cu prisma asta ce întrebări ai tu. Aici, bazele prismei. Să le numim bazele prismei. Da. Care sunt oare bazele prismei? Păi, bala prismei este A, B, C, D. Corect. Una. Una și cealaltă? E. H. E. E. F. G. H. Baza, adică asta pe care stă ea. Și cealaltă deasupra. Astea sunt bazele prismei. Da? Da. Bazele prismei. Clar? Da. Altceva ce mai cere. Două fețe laterale opuse. F. F. G. C. B. F, G, C, B, F, G, C, B, U, H, D, A, E. H, D, A, E. Deci tu două, alte două. E, F, A, B. E, F, A, B. U, H, D, C, G. U, H, D, C, G. Deci, hai să răspund niște lucruri, că mi-ai zis așa. Am desenat-o, am desenat-o. Acum, ce facem? Deci eu mă bază de prismă. Așa. Să desenăm, să unim bazele prismei. Da. Zicem, amic. Bazele
Și prisme. Prisme. Sunt. Ares, cine sunt erau? A, D, C, B. A, D, C, B. Sau A, B, C, D, hai să nu știu. A, B, C, D. A, B, C, D, o dată, în paranteză, și... E, G, H. Și E, F, G, H. G, H. E, F, G, H. E cea de-a doua bază. B, am mai fost. B, două fețe laterale opuse. Două fețe laterale opuse. Te rog să vorbești, Alex, sunt. E, F, H, B. E, e cu nu ne spune tu să adică este acolo, e, F, H, B. H, D, H, D, da? Eu zic, ce îmi spuneți voi asta scrie? HD. Așa face. Dacă nu, ne sună repede cineva care sunt de la mine. Ia mai dați-mă o dată. E, A, B. Deci am zis E, F. HD. HD. Nu spuneți, eu am șansă. E, HB. A, B. E, F. A, B. A, B. M-am încăcat, dar n-am păi n-ai așa. E, F. E, F. Dar eu și într-un ordine. E, F, B, A. Sau A, E, F, B. A, E, F, B. Da? Am văzut A, E, F, B. Și... Care-i fața opusă acestea? E, F. Opusă. H, D, C, G. H, D, C? G. G, așa. H, ea e din spate. Da. Asta e din spre noi. Și așa e din spate, sunt opuse. Da. H, D, C, G. H, D, C, G, parcă, nu? Da, da. Și tu, Adi, alte două. Alte două, F, G, C, B. F, G, F, G, C, B. Da. F, G, C, B. Și H, D, A, E. Da. H, D, A, F. H, A, E. D, A, E. Corect. Corect. La punctul B am răspuns. Da, la punctul C. Două muchii opuse. Două muchii opuse. Da? Două. Da. Două muchii opuse. F, G, C, B. Muchii. Așa. Un singur segment. Muchii. A, D. A. B. A, D și B, C. A, D. Ai zis A, D și B, C. Sigur că da. La bază. A, D și B, C. Apoi, alte două. E, H. E, H. Da. E, H. Și F, G. F, G. Nu F, G. A, da? F, G, da. E, F. E, nu, e, H. E, H. Și e, H, H cu F, G. Ai, eu am greșit. E, H cu F, G. Dă doar cu amică, ești. Dă doar de două exemple. H, D cu G, C. H, D cu? G, C. G, C. Nu sunt, da, tot opuse, nu? Că dacă dai pe HD cu DC, nu mai erau opuse. Da. Da? HD cu DC nu mai sunt opuse. Dar HD cu GC, fiindcă figura asta e un dreptul, și nu vorbim de laturile opuse. Da? Deci, de aceea, muchiile opuse acolo. Deci HD, HD cu... Și GC. Și G. Ce? Ce?
Și? Mai este una, nu? E A și E B. E A și e, F, B. E A și G, C. Da. Poți să iau și pe E A cu G, C. Da, da. H, D cu E, F, B. Da. Deci găsim perechea în ochii opuse câte vrem. Numai să nu cumva să dăm două ochii care să aibă același brâu. Atunci nu mai sunt opuse. Da? Bun. Altceva ce mai cere aici? O față laterală. Să dăm exemplu de o față laterală. Dar cum să ziceam? Exemplu de față, față laterală. Exemplu de față laterală. Adică F, G, C, B. F, G, C, B, sigur că e față laterală. Deci este vorba de F, F, G, C, B și mai dau altă exemplu, Adis. E H, D, A. E H, D, A, da. E H, D, A, așa. Te rog pe cine, Alex? Un alt exemplu. D, C, H, G. Sau H, D, C, H, D, C, G, H. D, H, da. Să mergem așa că dacă mergem de rol de bine. Da. Deci D, C. G, H. D, C, G, H. Alt exemplu. E, F, A, B. E, F, A, B. E, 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 A, B. E, F, A, B, iarăși un exemplu. Mai departe, ce-ar mai cere autorul? Două fețe laterale alăturate. Două ABCDE, da? Da. Două fețe laterale alăturate. Deci două fețe laterale alăturate. F, B, C, G și H, D, A, T. F, brate. F, G, C, B și H, D, A, T. H, D, A, E. A, E, păi, alăturate, ale s-au pus. A, alăturate. Alăturate, F, G, F, zi tu. E F, G, B, C. F, F, G, C, B, C, B, da. Și H, D, C, G. H, D, C, G, care a avut chip comun pe G, C. Da, da. Deci am spus F, G, C, B și cu H, G, C, D. Au muchia G, C comună. Da? Deci sunt două fețe alăturate. Deci, hai să zicem și noi. Te rog să spui la tine. F, G, C, B. F, G, F, G, C, B și H, D, C, G. H, D, C, G. H, D, C, G. Două fețe laterale de frânt. Alte două, alte. H, D, C, G. Așa. H, D, C, G. Cu H, D, H, D, stai așa un pic, A, E, da. H, D. Și apoi H, D. H, D, cu bună, da? Tu dă, te rog, exemplu, exemplu. H, D, A, E, cu E, F, A, B. Cu? E, F, A, B. Corect. Care au pe A. Aia, da. Da? Deci ați înțeles să înseamnă să aibă un chei cu bună. Bun. Altă întrebare. Așa, și trei muchii concurente într-un punct. Trei muchii concurente într-un punct. Adică acolo, vezi? A, pleacă. Asta, asta și aceea. A, hai, să luăm invitați un bărbat. Zi, nu știu. CD.
C, D, A, poi. 3 G, G, C. G, C, da. Și C, B. Și C, B, sigur că dacă pe ce era unul. Deci D, C, G, C și B, C. 3 unghii care au un punct pe C comun. Hai să scriu și noi. Deci ai cerut acum un ABC de E, E. 3 unghii ce au un punct comun. 3 unghii ce au un punct comun. Și acestea sunt. Ce de? Ce de ai zis? Da. Ce de? Am mai zis CB. CB. Și am mai zis GC. Și GC. GC. Ai trezit de la C în toate trei, da? Da. Deci, practic, astea trei sunt cele trei unghii care au pe vârful C. Alex, dă-mi și tu un exemplu de trei unghii care au un singur punct comun. Uite, de la altul, la altul, sunt mai multe acolo. Da. Da? Hai, mai exact. Știi câte sunt de toate alte? Opt, cred. Opt, sunt câte de? Da. Nu? Din E pleacă trei. Din F pleacă 3, da. Din H pleacă 3, din G pleacă 3, deci sunt 4 jos, 4 sus, nu da, da, foarte. Da? Foarte simplu. Altă întrebare, ce mai e cerea? Atâta. La scurtul... Mai luam încă o dată. Deci ce am prismă 4 lateră regulată? Prismă 4 lateră regulată, deci baza este un pătrat. Și baza este un patru later, iar fiindcă regulat, e pătrat. Și eu am fost nevoit, fiindcă voi nu mi-a spus niște lucruri interesante despre pătrat, am plecat la patrogram. Dar cu ocazia asta am trecut în listă. Patrogramul, rombul, dreptunghiul și am ajuns și la pătrat. Și mai important, pentru reprezentarea în spațiu, am hotărât împreună că pătratul îl facem ca un rom, totdeauna, da? Bun. Asta a fost exercițiul numărul 7. Și apoi, hai să facem completele pagina exact. Hai, să vedem ce lucruri. Da. Bine, chiar am avut grijă de să fie cu apă, că aia seara. Așa s-a auzit că nu mai putea fi sete. Da. Și 53. Și 53? Da, o felicită. Și să dăm un drum la mașină.